Afară e foarte frig, am ieșit un pic afară să mai văd cerul, să mai văd așa. Mai sunt 8, mai sunt încă 9 minute și se face 1 septembrie, e ora 11:52 acum și peste 8 minute se face 1 septembrie, ora 12. Sunt foarte tristă, pentru că vara asta a trecut foarte repede. Da, mai vedem câteva imagini și gata. Acolo e locul de joacă care toată vara m-am jucat. Eu n-am ieșit în drum pentru că partea e încuiată, dar sunt un pic în o gradă și stau un pic. Mă uit la cer și da. În 8 minute se termină vara. Și dați un like dacă și voi ați ieșit afară să vedeți cerul și natura pentru ultimele minute. S-a făcut 53. Acolo e becul care toată vara nu s-a aprins deloc aproape. Și acolo e o pădure acolo. Afară nu e chiar atât de frig, dar mi-am luat geaca asta pentru că se simte frigul, că eu sunt pantaloni scurți. Și da. Nu știu de ce mai Vale se aude muzică, cred că e o petrecere, ceva nuntă. Că se aude muzică. Da, nu se aude pe filmare. 54, 7 minute și papa. Vara asta s-a terminat foarte repede. Sora mea a împlinit deja 9 luni și s-a făcut foarte mare. În caz de nu știați, am o soră, bebeluș, de 9 luni, care deci deja s-a făcut foarte mare. Nu, vara asta a trecut foarte repede, școala s-a terminat extrem de târziu, în iunie, s-a terminat la sfârșitul lui iunie, foarte târziu s-a terminat și am rămas numai cu 2 luni și ceva de vară. Mă tem că la anul o să primim vacanță în iulie sau în august, nu știu. Vara asta tarandafirii s-au făcut foarte, foarte frumoși. Apropo, mai sunt 5 minute. Uitați ce frumoși sunt. Uitați ce frumoși sunt tarandafirii ăștia. O să e un pic mai ofili, dar nu contează. Asta e tot, e frumos să stai în creștere. Uitați, asta tot. E drăguț. Se răcește afară și deja e frig. Filmez deja de 3 minute. Că eu am mai oprit filmarea, acum mai sunt 5 minute. E și 55. Și e toamnă. Greierul s-aude. Nu știu dacă s-ar l-auziți voi, dar n-am. Un pic am frică că stau noaptea afară. Nu. Desenul care eu l-am desenat în vara aceasta. Apropo, mai sunt 4 minute, e 11, aba nu, s-a făcut 3 minute acum, e 11:57. Am emoții, trebuie să prețuiesc aceste 3 minute pentru că aparțin din vară. Peste câteva secunde, minute, nu o să mai fie același vânt, nu o să mai fie aceeași temperatură, nu o să mai fie aceleași amintiri care aparțin vara. Și da. Dați un subscribe și un follow, nu știu cum se spune, dacă prețuiți vara și anotimpul vostru preferat. Mai sunt 2 minute. Ăsta e copacul care toată vara nu a dat niciun măr. 2 minute. Un minut. Mă uit la cer, ultimele secunde de vară. Și da. E 59.
45 minute. Vreau să o filmez când prind momentul. Văd pisicile. Și acum mă uit la ceas aici. Să văd când se face 000. S-a făcut. Oficial e toamnă. E ora 12. Oficial e toamnă. Pa, pa! Noapte bună! Mă să mă culc.